Spiridușii creativi mi-au cerut să facem o paralelă între schema logică și Scratch. Mai exact, m-au întrebat de ce trebuie să învățăm și despre schema logică și despre Scratch. Ei bine, schema logică este ceea ce ne vine în minte prima dată când citim o problemă și ne ajută să ne organizăm ideile. Scratch este deja un mediu de programare și programele scrise în Scratch sunt pentru calculator. Calculatorul va fi cel care va comunica și va rezolva problema. Să vedem mai exact câteva lucruri. Am vorbit până acum de date de intrare și date de ieșire, iar în schema logică le puneam așa frumos la început, cu verde pe cele cunoscute și cu roșu pe cele necunoscute sau cele care trebuie aflate. Da? Ei bine, în Scratch nu mai avem date de intrare și date de ieșire, avem variabile. Și în secțiunea de variabile vom găsi evidențiate etichetele tuturor variabilelor pe care le creăm. Iată, aici am variabila pe care eu am botezat-o tot variabila, deci are exact numele variabila, și câteva comenzi care sunt legate de variabile. Deci aceasta este o primă diferență. Dacă atunci când citim enunțul problemei ne gândim care-s date de intrare și care-s date de ieșire, la etapa de implementare a programului ne vom duce direct în secțiunea variabile și vom crea câte o variabilă pentru fiecare dată, indiferent că e de intrare sau de ieșire. Mai departe, în schema logică, pentru citirea datelor de intrare, foloseam blocul acesta sub formă de trapez și spuneam noi că seamănă cu o tastatură. În interiorul acestui bloc scriem nume variabilă și avem aici exemple. Dacă vrem să citim de la tastatură o valoare pentru variabila x, atunci punem x în acest trapez. În Scratch, în loc de blocul în formă de tastatură, folosim două comenzi, întreabă și așteaptă, respectiv setează. Aici, la întreabă, în caseta aceasta, punem noi întrebarea pe care să o adreseze programul celui care folosește programul respectiv și îl numim noi pe acela utilizator. Apoi, în comanda setează, alegem numele variabilei pe care vrem să o citim de la tastatură, iar în cea de-a doua parte aducem răspunsul. Și, de exemplu, pentru citirea lui x, zicem aici care este valoarea lui x, iar în cel de-al doilea bloc setează x la răspuns. Hai să vedem și exemplul în care se citesc valorile pentru variabilele m și n. Dacă aici în trapez punem n, în partea cealaltă vom avea două perechi de comenzi. Întreabă care este valoarea lui m și așteaptă, respectiv setează m la răspuns. Deci acestea două sunt pentru citirea lui m și în mod asemănător facem citirea lui n. Doar că zicem aici care este valoarea lui n, setează n la răspuns. Mai departe, afișare în schema logică o facem cu paralelogramul care seamănă cu un ecran și fie afișăm numele unei variabile, fie un mesaj. Uite aici, de exemplu, pentru a afișa valoarea pe care o are variabila z, în schema logică punem în interiorul paralelogramului chiar pe z. În schimb, când vorbim în limbajul lui Scratch, ce vom face? Folosim unul dintre aceste multe blocuri. Spune numele variabilei sau gândește variabila. Sau lăsăm pentru un anumit interval de timp. Da? De exemplu, pentru afișarea variabilei z, la început noi vom folosi comanda spune
Z. Dar nu scriem direct în casetuță Z, ci aducem variabila Z, pentru că nu vreau să-mi afișeze pe ecran litera Z, ci vreau să-mi afișeze valoarea pe care o are variabila Z. Și aici, în partea de jos, avem un exemplu când vrem să se afișeze un mesaj. Salutare lume, atunci zicem spune și direct salutare lume. Observi? Nu mai punem variabilă, punem direct șirul respectiv. Deci aceasta este diferența între a afișa o variabilă și a afișa un mesaj. Variabila conține o altă informație, nu litera respectivă. O să înțelegi mai bine din exemplele următoare. Acum facem paralela și imediat după aceea venim și cu programele. În schema logică, pentru a calcula o expresie, zicem nume variabilă egal și expresia într-un dreptunghi. În Scratch vom folosi comanda setează nume variabilă la și aici trebuie să înlocuim expresia. Dacă vrem ca variabila x să ia valoarea 25, constant așa, atunci folosim blocul setează x la 25. Dacă vrem să calculăm valoarea unei variabile folosind o expresie cu alte variabile, cum avem aici, da? Suma variabilelor a și b se calculează în variabila s, da? Atunci ce vom face? În Scratch zicem așa, setează s, deci s trebuie să fie o variabilă, la și folosim acel operator, blocul verde, care are plus pe el. Iar în cele două zone punem variabila a, respectiv variabila b. Mai jos este un exemplu mai complicat, dar noi nu-l studiem acum, ca să nu ne speriem, o să vedem altă dată. Haideți să ne întoarcem la problemele pe care le-am făcut mai înainte în formă de schemă logică și iată, îți amintesc problema cu caietele Ivonei. Dacă nu mai ții minte, întoarce-te la secvențele anterioare și vezi unde am rezolvat-o. Eu am adus-o aici și pe fundal ca să se vadă bine. Ivona cumpără N caiete pentru școală. Știind că prețul fiecărui caiet este lei, să se calculeze suma pe care trebuie să o plătească Ivona. Și avem deja schema logică, datele de intrare NP și date de ieșire suma. Hai să vedem cum facem. Prima dată mergem la variabile, da? Și le creăm. Aici voi șterge variabila mea, nu mă interesează, și îmi creez variabilele n, variabila p și variabila suma. Bun, acum le am pe toate trei, am să debifez ca să nu mă încurce și mă apuc. Start. Pentru butonul Start mergem la evenimente când se dă click pe steguleț. Trebuie apoi să citesc pe N. Cine este N? Numărul de caiete. Deci, voi merge la detectare, întreabă câte caiete a cumpărat și punem răspunsul. Luăm de aici setează N la răspuns. Iată, da? Apoi trebuie să-l citim pe P. Cine este P? Prețul unui caiet. Deci, din nou, întreabă cât costă un caiet. Merg la variabile, iau pe setează, dar de data aceasta mă interesează pe la răspuns. Setează pe la răspuns. Bun. Și am rezolvat cu etapa de citire. Acum trebuie să facem această expresie, suma egal cu n ori p. Mergem la setează, suma egal sau la n ori p.
Pentru N ori P mergem la operator și luăm steluța. În prima parte punem variabila N, în a doua parte punem P. Și am rezolvat și cu calculul sau atribuirea. Acum trebuie să afișăm pe ecran suma. Pentru afișare mergem la aspect, spune și aici fie putem să zicem direct variabila suma, da? Și putem să spunem că am terminat. Ia să vedem. Dacă apăsăm pe steguleț, câte caiete a cumpărat? 5 caiete, să zicem. Cât costă un caiet? Presupunem că e 3 lei. Și ne afișează direct 15, adică 3 ori 5. Acum, frumos ar fi să și explicăm. Suma totală este. Am să opresc programul și vin să corectez un pic. Trag înapoi suma, mă duc la operator și îl iau pe acesta alătură. Am văzut data trecută, da? Prețul total este, sau suma plătită, hai ca să fie mai clar, da? Suma plătită este suma. Și acum pe alătură cu totul îl trec aici. Hai să executăm încă o dată. Steguleț. Câte caiete a cumpărat? Să presupunem că a cumpărat 10 caiete. Cât costă un caiet? 4 lei. Suma plătită este 40. Și iată, am făcut încă un program în Scratch. Acum o să te rog să încerci să îl scrii și tu în Scratch și să vezi unde sunt toate aceste blocuri, să te familiarizezi cu mediul de programare. În secvența viitoare vom lua o altă problemă pe care am rezolvat-o înainte și anume problema fructelor de toamnă, așa încât te rog ca înainte să pornești următoarea secvență să fii pregătit cu enunțul și schema logică de la această problemă.